Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, iar cei care doriți la conferința de tarot, să vedeți ce se poate face cu el, nu doar ghiciți sau divinație, vă aștept cu drag, aveți link în primul comentariu. Vă înscrieți pe site. 5 de cupe, regina de spade, 9 de monede, o conexiune cu zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Poate să fie vorba despre o perioadă aici în care, nu știu, cineva regretă, fie faptul că a fost mai dură, fie cineva regretă un anumit lucru pe care l-a făcut. Cu cinciul ăsta de cupe, eu m-aș gândi că poate are legătură și cu un moment în care cineva se uită aici spre partea goală a paharului, da? Cineva regretă faptul că a fost dur sau dură, faptul că a acționat într-un anumit mod. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă aici în care cineva nu se poate desprinde de trecut, parcă e o persoană care vede doar partea mai puțin plăcută a lucrurilor. Poate să fie și un moment în care, uite, ai persoane care îți pot fi alături și e nevoie să cumva să privești lucrurile și dintr-o altă perspectivă, simt eu. Pentru că, uite, în plan personal avem un rege de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să fie o perioadă în care atenția ta e foarte mult centrată pe bani, pe partea materială. Regele de monede înseamnă și o persoană sigură pe ea, cineva care se poate centra foarte mult pe sine, pe sufletul său, dar în special pe partea banilor, da? Unii aveți aici un personaj care fie are o problemă de sănătate, fie omul ăsta, nu știu, e mai rigid din fir, da? Că avem valetul de spade, deci un personaj mai posesiv, simt eu să-ți transmit, și aici văd și o persoană foarte curioasă, foarte dornică să acționeze într-un anumit mod, o persoană dornică să fie alături. Valetul de spade, uite, poate să reprezinte și o persoană foarte, cum să zic eu, foarte curioasă. Este vorba și despre faptul că cineva vrea să știe mai multe lucruri despre tine. Pot exista și mici, mari bârfe aici pe care e posibil să le auzi. Ia să vedem noi regele de monede ce spune. Justiția avem. Deci se face dreptate. Justiția, Marele Preot și Magicianul. Mai avem așa o legătură cu zodia Balanță, Gemeni, Fecioară și din nou Taur. Deci omul ăsta aici e ca și cum își ascunde o anumită nedreptate. Da? Sau poate e cineva care manipulează pur și simplu, se folosește de anumite aspecte. Pentru unii văd aici un bărbat care e foarte stabil, da, e o persoană pe care vă puteți baza, doar că omul ăsta fie are un plan cu voi și e posibil ca acest plan să aibă și tot felul de chestiuni din astea mai complicate. Dar ce văd eu aici pentru tine în plan personal e faptul că te afli într-o perioadă, să zic așa, în care poate e cineva care poate își dorește să te cunoască, pentru că e cineva aici care poate avea probleme și cu legea. 3 de bâte și nebunul avem, deci cineva care face un drum către tine cu viteza luminii, poate e vorba de o persoană care reacționează într-un mod dur, cineva care reacționează într-un mod ciudat. Tot pentru tine, uite, poate să fie vorba despre o perioadă în care persoana aceasta, nu știu, parcă e pregătită să-ți spună adevărul sau omul ăsta poate să facă un gest nebunesc de a da la spate niște secrete. Avem împărăteasă, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Da, pentru tine. Poate e ceva legat și de o femeie, fie e vorba de o femeie cu responsabilitate, fie este vorba despre o femeie
care are o influență mare asupra ta. Poate să fie mama, o prietenă, cineva important, dar pentru unii mai văd aici și o bucurie mare legată de sfera financiară. Apoi avem 6 de cupe. Da? Deci e un moment în care, uite, cineva își dorește, da, să te revadă, fie la locul de muncă, fie pentru unii ca și cum vă întoarceți într-un loc în care ați mai fost. Poate e un loc foarte încărcat din punct de vedere energetic. Pentru unii mai văd aici și că dragostea poate să apară la muncă. Apoi avem regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Văd aici o întâlnire pe care o ai cu o rivală. Este vorba despre o persoană energică, plină de viață. Pentru alții poate să fie și că o prietenă, da, are, știu eu, o influență mare asupra voastră în viitorul apropiat. E cineva care vă ridică moralul, care vă încurajează, care vă spune vorbe bune, este o persoană creativă, foarte energică. Hai să vedem 6 de cupe ce spune. Avem așa, moartea și cavalerul de spade. Ok, o surpriză foarte mare pe care o ai aici. Cineva care reacționează într-un mod agresiv, e o persoană mai dură din fire. E vorba de o persoană aici care nu acceptă un sfârșit, o schimbare, o persoană mai dură, mai ascuțită la limbă, mai impulsivă. Mai văd aici, bineînțeles, și o conexiune cu zodia Scorpion. Zece de spade, deci uite, e o persoană foarte rănită aici. E o persoană foarte rănită. Poate e vorba de o colegă de la locul de muncă, poate e vorba de o persoană care are aici ca un fel de obsesie. Mai vreau o carte. Soarele. O legătură cu zodia leu. Poate e o persoană care e într-o poziție suspusă sau pentru alții putem să discutăm despre o persoană ușor orgolioasă. Da? Însă ce văd eu aici e o schimbare destul de puternică pe care cineva o are. Cavalerul de monede, asul de cupe. E o veste bună care apare, da? E o veste bună care ține de o sumă de bani, poate să fie și o veste aici care apare și care ține de o persoană matură, parcă e cineva care vine cu o dovadă, cineva care vine către tine. Hai să vedem surpriza. Surpriza e 5 de spade, cineva care face o nedreptate, cineva care își urmărește interesul. Apoi avem 5 de bâte, da? Poate să fie vorba despre o agitație foarte puternică aici. Putem să discutăm despre o ceartă, un conflict, poate are legătură și cu o situație ciudată. Regina de spade, 8 de spade, Marea Preoteasă. O persoană foarte dură, rece, e o persoană secretoasă, misterioasă, e cineva aici care e mai dur din fire. O legătură cu o zodie de aer, simt eu foarte puternic, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar e vorba de o persoană foarte dură, repet. Pentru că, uite, avem aici regina de spade și 5 de cupe, deci o energie feminină extrem de dură, văd eu aici. Cineva care taie așa cu cuvintele. Ia să vedem, 5 de bâte, ce spune. Puterea și 5 de spade. Deci o luptă de putere aici pe care eu o văd. Da? O conexiune cu zodia leu mai văd. Deci surpriza poate avea legătură
cu o persoană care își urmărește interesul. Da, poate să fie, uite, și cineva care dă la spate, o ceartă, o luptă, o situație complicată. Cavalerul de cupe. Pentru unii să știți că e ceva legat de dragoste aici. Deci e o persoană care își dorește să se apropie de tine. Doi de monede mai avem. Cineva care joacă la două capete, cineva care încearcă aici să clarifice un conflict. Ia să vedem noi ce cu surpriză. Judecata și drumul. Surpriza are legătură cu o decizie care ține de un drum, de o mutare, o mașină, o plecare. Mai vreau o carte. Avem gânditorul și mesajele. Deci cineva care îți dă niște vești, cineva care îți dă niște mesaje. Avem bărbatul și copilul. Poate să fie vorba și despre o persoană nouă sau cineva care are probleme aici, nu știu, cu un copil, cu cineva. Văd aici și o casă, o instituție. Deci poate surpriza are legătură cu un scandal care se produce undeva anume. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta, oracolul meu. Da, surpriza aici, uite, avem niște piedici care sunt undeva anume. Poate e ceva legat de o adunare de oameni, nu știu, o ședință, parcă sunt niște personaje aici care trebuie să decidă ceva și apoi avem un noroc foarte mare. O bucurie mică, o companie plăcută și o scrisoare. Eu cred că e ca și cum se rezolvă ceva, doar că eu văd și un scandal undeva anume. E cineva care nu se abține, da? Face nedreptate sau e mai ascuțit la limbă. Și avem un drum lung. Drum lung cu dragoste sinceră. Poate e ceva legat și de o călătorie pe care cineva o face sau o persoană care e la distanță de tine. Da? Dar oricum surpriza are legătură cu un fel de ceartă, cu o reacție ciudată a cuiva, însă în toată povestea asta e ca și cum tu ai ocazia să cunoști pe cineva sau din toată povestea asta tu ești îndrăgostit sau ești bine. Ia să vedem ce spune acest oracol. Da? Și avem destin și avem imparțial. Cumva e ca și cum e o schimbare aici de destin, da? Ceva ce nu presupune cumva să întrebi pe cineva. Deci e un eveniment care se produce și e de destin și care e ca și cum nu iartă pe nimeni. Ia uite. Și avem un miracol și acceptare. Da? Și că cineva trebuie să accepte această situație. O persoană nerăbdătoare, mai văd aici, e o persoană agitată.
Și avem abundență, servicii, deci un ajutor. Mai vreau o carte. Serviciu și mulțumire. Deci cineva care îți mulțumește pentru un serviciu, cineva care îți mulțumește pentru ceva anume. Și mai era o carte pe care eu nu am văzut-o și anume un noroc neașteptat. Deci e ceva din care tu ai noroc, e ceva din care tu ești bine. Hai să vedem ce zice oracolul meu. Te dorește cineva, luna aprilie, cifra 4, zodia Berbec, zodia Taur. Luna august, cifra 8, zodia Leu, zodia Fecioară, ești lăudat, onorat. Avem dragoste sinceră, ziua de duminică. Apoi avem putere, pasiune, cifra 8. Da. Eu cred că aici are legătură cu o situație care se schimbă radical. Doar că, repet, e ca și cum tu ești cu dragoste din povestea asta, tu ești cu iubire, ești cu ceva valoros pentru sufletul tău. Avem zodia Leu, petrecere, amiciție, deci e ca un eveniment aici pe care eu îl văd. Da? Iar apoi avem așa, chakra 7, sine superior, o persoană vicleană, ziua de sâmbătă. Deci la o petrecere, la o întâlnire. Posibil să afli despre această persoană vicleană. Și avem așa, prezent, trăire, cadou, călăuzire, putere personală, chakra 3. Ei, eu cred aici că e ca și cum tu reușești să ieși dintr-o situație ciudată. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.